Bun venit pe site-ul rețete123.ro, un site cu rețete pe gustul tău. Astăzi îți vom arăta cum să faci clătite cu dulceață. Pentru 5 porții de clătite cu dulceață avem nevoie de următoarele ingrediente: 250 g făină, 300 ml lapte, 3 ouă, 50 ml ulei, 2 pachete zahăr vanilat, o linguriță răzătură de lămâie, un sfert linguriță sare și jumătate de litru de apă minerală. Să recapitulăm ingredientele. Mod de preparare. Se pun ouăle în bol, sarea, zahărul vanilat, răzătura de lămâie, uleiul, și se amestecă cu ajutorul mixerului. Se adaugă 100 g făină și se amestecă. Se adaugă 100 ml lapte și se amestecă. Se adaugă din nou făină și se continuă amestecarea. Se adaugă 200 ml apă minerală și se continuă amestecarea. Se repetă procesul până când se termină materiile prime. Este important ca ultimul ingredient să fie laptele. Se amestecă până se obține o compoziție asemănătoare cu smântâna ca și consistență. Compoziția este introdusă la frigider circa 15 minute. Se ia o tigaie pentru clătite, se pune la foc, iar când s-a încins tigaia, se toarnă un polonic de compoziție. Se uniformizează pe tot fundul tigăii și se lasă la copt. După ce s-a copt pe o parte, se întoarce clătita pe cealaltă parte. După ce s-a copt și pe cea de-a doua parte, se ia clătita și se răstoarnă pe o farfurie. Se continuă procesul până se termină toată compoziția. Clătitele se unt cu dulceață, se împăturesc și se așează pe un platou. Înainte de a fi servite, clătitele se decorează cu zahăr pudră. Pentru mai multe rețete video, accesați secțiunea rețete video de pe site-ul rețete123.ro. Vă mulțumim!